distanțe mai mari, diametre mai mari. Întrebări la domnul inginer. Acolo avem un separator orizontal și combinat. Ăsta nu, deci nu era de la sonda 2 de aici. L-am adus noi din altă parte, de la o altă sondă care am abandonat-o mai de mult. Și, deci, alte sonde aveau pentru separarea amestecului bifazic separatoare de acest tip. Deci altfel decât separatorul vertical. Deci gazele intrau tot așa în separator, intrau primată prin această spirală, deci efect combinat datorită forței centrifuge, odată separare și a doua tot forța gravitațională care acționa în acest separator. Gazele intră pe o parte, ieșeau pe alta și tot așa, pe supapa Toma Pavel se refulează. Deci, să zic cum era montat undeva la o sondă, ar intra pe aici și ar ieși pe acolo. Cam asta ar fi aici. Uite, deja știam eu că asta e secretul, Doamne ferește. Ce, să-l lingușești pe Silviu? Da. Nu, drag. Să-l baci, mă, atât pe el. Tu și Dan Voiculescu, tot Antena 1. Dezvoltă, noi știm că tu dai film. Când uitai filmul și tu și Dan Voiculescu și tot Antena 1. Dar o spar rău că tu nu apar pe filmul. Hai să filmezi eu asta. Ce să faci? Dă-mă tare sigur. Mașina ferește. Dacă mergem Haideți să mergem până aici. Asta se văd din ce în ce mai rar, din păcate. Hai să nu consumați, că te sune o mâine când am la te-am pupat să rămână cu multă plăcere. Nu, ce spui vechi. Niște fantari dorești? Ha, uite-l pe Silviu. Așa mai Silviu, nu le lăsa. Pune zoom-ul pe ei. Nu nouă, acolo, peste. Trageți burta. Dar de-aia ridicăm mâna ca să ne ieșim în poze. Acum, dragile, în chip că eu am ridicat mâna ca să ne iasă în poză și să nu fie supărat rău de tot. Eu tot ies bătut de aici. Umbli după încasări. Se rentează? Da. Foarte mult. Urmat de o perioadă de așezare, să zic așa, a presiunii gazelor, o livrare a presiunii gazelor. Râdem și glumim, dar compostul de gaz metan e un post foarte bun. Anumite scule, lansări de dopuri, închideri de valvă și ceva mai avansat, așa, curte de refacere a presiunii.
Sunteți la Face 5. la ingineria de săptămâni se învață despre curbele de refacere a presiunii. Din păcate au scos disciplina asta la noi la Cluj. Da, că erau pe Ploiești, la Ploiești se termina. Nu, dar se făcea și la noi pe vremuri. Bun, arată la un metrolog. Înregistrarea e pe folii de aluminiu ca pe vremuri sau cum faceți? Nu? E un aparat electronic, Electronica. cu memorie electronică. Bine, aici e o greutate deasupra ca să ne ajute la avansare în sondă. Mai bine arăt un nu durează mult, noi acum plecăm acolo și durează în jur de o oră și vreo 20 de minute. Un aparat franțuzesc cu un senzor de presiune și temperatură, un aparat electronic cu memorie. Ce face el? Înregistrează în funcție de cum este programat, la secundă sau la 10 secunde odată, depinde de modul de programare. Ne citește câte o presiune sau o temperatură din sondă. Noi îl introducem punctual, să zic eu, la o anumită stație și cu înregistrarea asta, asta e scopul și rezultatul, sunt valorile acelea de presiune din sondă. Întrebarea nu prea știu dacă interesează, Datele cum se fac? Cum se folosesc datele? datele. Datele de eu 74. Dragă, știi cum este? Noțiunea de scump în sondărie e foarte relativă. Depinde cât câștigi. Pentru că, sigur, sumele pot să pară foarte mari. Să lăsăm și pe alții. Depinde. Doctor, ăștia învață pe aia. Se colectează la fiecare grup de sonde și partea grosieră de la sonde, respectiv nisipuri, apă, în prima parte, impuritățile, se separă la partea de grup, pe urmă vine la partea... Acele separatoare. Da. Vine la partea, încă o separare, că se centralizează, de exemplu, intră în niște separatoare orizontale de mistere. Exact, exact. Corect, îl vine, Nu e adevărat. Știi? Ce mult altceva și pe lângă și Vezi că te vede. da. Puțin. Așa. Față de ăsta. În interior puteți să vă închipuiți coloanele tubate și țevile de extracție ca o macaroană într-o filmă. Prin țevile de extracție, gazul iese la suprafață, la planșa care o vedem aici jos. Suprafața inelară și țevile de extracție sunt separate, astfel încât putem să dirijăm gazele prin țevile de extracție, deci din gaura de sondă spre instalația tehnologică sau prin coloană. De regulă se folosește circulația directă prin țevile de extracție. La ce folosește acest sistem? În primul rând ne dă voie să omorâm
sonda, ne ajută la punerea în funcțiune. Auzi, Luțule, spune ce înseamnă omorârea Omorârea sondei. sondei, E o denumire generică așa care securității în exploatare, de exemplu, datorită alunecărilor de teren, capul de erupție se înclină cu 5, 7, 10 grade. Ei, în momentul ăsta, deja exploatarea sondei e oarecum problematică, pentru că ar putea exista un anumit plan de forfecare care să reteze coloana de exploatare și implicit țevile de extracție și să creeze la 5, 10, 50 de metri undeva în jurul sondei posibilitatea inițierii gazelor pe zona de minimă rezistență. Și în cazul ăsta se ia hotărârea de a se, așa zisa, omorârea sondei. Ce înseamnă omorârea sondei? Înseamnă exercitarea unei presiuni, de obicei a unei coloane de apă pe stratul respectiv. Deci exercitarea presiunii astea se face prin pomparea unei anumite cantități de apă prin capul de erupție pe țevile de extracție, în așa fel încât să anuleze presiunea din zăcământ în momentul respectiv. Această operațiune se poate finaliza ulterior și cu cimentarea zonei productive, adică pur și simplu introducerea unei cantități de soluție de ciment, așa zisul lapte de ciment, care duce în timp la pierderea apei din cauza temperaturii de zăcământ. Și tu, și Dan Voiculescu, și tot Antena 1, bă! Bă! Andreea, ia să crede pe joc. Vezi dacă ți se ridică prea tare unde are. Hai bă, lasă, ai văzut? Piciorul. Bă, aici.